Bună ziua! Suntem la Filipești de Pădure, județul Prahova, unde AB Energy România a reușit să instaleze o primă centrală de biogaz. Este o centrală de cogenerare care funcționează pe bază de biogaz și are o capacitate de 1 MW. Echipamentele pe care le vedeți în spatele meu au fost livrate, montate, puse în funcțiune, testele de funcționare au fost realizate și toate acestea de echipele tehnice ale AB Energy. Spuneam că este o primă instalație pe biogaz în România. Biogazul este produs din porumb siloz și ca și aspect tehnic care definește instalația este faptul că echipa tehnică a AB Energy România a trebuit să să transporte biogazul de la o distanță de mai bine de 400 de metri. AB în acest proiect a realizat de la partea de preluare a biogazului până la partea finală în care biogazul este transformat în energie electrică și termică, pentru că de fapt asta înseamnă cogenerare. Energia electrică în acest proiect este livrată către sistemul național, este energie verde datorită utilizării biogazului, iar energia termică este folosită în două direcții. O primă parte din energia termică, energie care este sub formă de apă caldă, este utilizată pentru menținerea la temperatura de funcționare a digestoarelor, diferența de energie termică sub formă de apă caldă fiind utilizată pentru preîncălzirea apei utilizată în boilerul de recuperare din gaze exhaustate, echipament care ne dă a doua parte de energie termică sub formă de abur la 180 de grade. Aburul este folosit direct în procesul de producție haideți să-i spunem așa, al companiei care folosește utilitățile oferite de această centrală. Este vorba de cei de la Cristim care în procesul de producție au nevoie de o cantitate însemnată de abur. În principiu, echipamentele în acest moment sunt funcționale și nimic nu ne împiedică să credem că acest proiect va putea fi duplicat și în alte locații din România.